Astăzi am un invitat special despre câte puțin în fiecare zi. Așa este. Oare cum putem noi să ne dăm seama? Astăzi am un invitat special. Mamă, antrenor de fitness și nutriționist, ne demonstrează că mișcarea nu este doar un mod de a te menține în formă. Este chiar un stil de viață. Iar în episodul de astăzi vom afla cum putem să ne transformăm corpul, dar și mintea, prin mișcare. Carmen Albiter este alături de mine, îți mulțumesc foarte mult că ești astăzi aici. Știu că ești o persoană foarte ocupată, mamă a 3 copii și înainte să intrăm în subiect, am o întrebare am o întrebare. Cum reușești să faci față cu 3 copii, antrenor de fitness și nutriționist și sunt sigură că ai multe altele pe lângă? Eu îți mulțumesc pentru invitație, în primul rând, că sunt aici. Este o mare onoare pentru mine. Mă bucur tare mult să vă vorbesc despre viața mea și să vă împărtășesc un pic din experiențele mele. Este foarte provocator, dar în același timp și satisfăcător din punct de vedere emoțional. Multă iubire, multă fericire și multe de făcut, într-adevăr. Câți ani au copii? Câți ani au copiii tăi? 18, 17 și 9. Deci am trecut prin adolescența fetelor mele, că băiatul este încă mic, urmează. A fost ceva interesant, de care acum zic că a trecut un pic perioada de adolescență și s-au așezat fetele, sunt puțin mai mature în gândire și este un pic mai ușor. Deci vorbim într-adevăr cu un specialist și în adolescență, dar și în sport. Hai să ne ducem puțin în copilăria ta. Cum erai tu, Carmen? Ce ți-amintești tu despre tine așa micuță? Păi eu de mică am fost sportivă, deci îmi puneam perne în sufragerie, pe covor, ca să mă protejez și făceam podul, roata, lumânarea, cum vedeam gimnastele la televizor, îmi plăcea foarte mult să le imit. Și pe urmă, în adolescență, nu, sportul n-a mai fost pe plan principal, eram cu prietenii, eram la terase, socializare, mai mult. După care, după ce am născut prima fată, la 23 de ani m-am apucat de sport și de atunci l-am ținut în mod constant pe parcursul vieții, a fost rutina mea și stilul meu de viață. Ai simțit în vreun moment, adică de la 23 de ani, tu ai fost constantă în sport? Da, deci aproape 20 de ani de sport. Wow, felicitări! Mulțumesc! Ai avut vreun moment în care, nu știu, ți-a venit să renunți, să te lași, să zici gata? De sport, nu, niciodată. Au fost într-adevăr momente în care programul meu era foarte încărcat și trebuia, deci nu mai aveam când să ajung la sală, pentru că pe vremea aceea nu exista varianta să te antrenezi acasă și atunci trebuia să stai în trafic, să te duci la sală, să pierzi mai mult timp. Și au fost perioade în care pur și simplu nu reușeam să ajung la sală o lună, 2, 3 și a fost foarte greu pentru că reapăreau durerile de spate din punct de vedere emoțional. Nu mă mai simțeam bine, nu mai aveam suportul exercițiilor și am revenit tot timpul pentru că este un must. Dar ai mai avut momente de pauză, exact cum spuneai, atunci când nu reușeai să ajungi. Cum le făceai față? Adică cum reușeai să te motivezi și să o iei totuși de la capăt? Păi motivația venea prin prezența durerilor de spate, pentru că dacă începe să te doară spatele și nu te mai simți bine, atunci simți nevoia să te duci să rezolvi problema. Adică corpul tău îți spunea, Carmen, avem nevoie de mișcare. Da. Hai să ne mișcăm. Da. Care a fost cel mai mare mit despre care ai descoperit că e mit? Da. Adică ce credeai tu despre sport în adolescență, așa, cum ți se părea? Eu am crescut cu mitul și mi se pare că e și acum foarte prezent în viața de fitness, cu mitul că dacă faci mult cardio, slăbești. Și făceam la cardio și la ore de kickboxing și la ore de aerobic și alergam și transpiram în ideea că slăbesc. Dar nu, este un mit. Slăbirea o facem strict din alimentație, este vorba doar de calorii. Tu vorbești serios? Este un lucru foarte simplu. Dacă vrei să slăbești, ai grijă ce mănânci. Câte calorii mănânci. Despre asta este vorba. Ok. Da. Presupun că sportul ajută. Ajută, într-adevăr, dar principalul lucru pe care trebuie să-l urmărim atunci când vorbim de greutate, de creștere în greutate sau de slăbire, vorbim de calorii. Ok, deci să înțeleg că pentru tine ăsta a fost cel mai important lucru pe care ai fi vrut să-l știi mai devreme, dar nu ți l-a spus nimeni. Și cum l-ai descoperit singură?
L-am descoperit treptat. Da, văzând că antrenamentele cu greutăți, în primul rând, mă ajută să-mi definesc masa musculară și să fiu mai tonifiată, să am un corp mai tonifiat, și văzând că, intrând în mâncare și văzând câte calorii mănânci, calculând de fapt în mare, aproximativ cam câte calorii ai mâncat în ziua respectivă, tu slăbești. Și asta este în controlul tău, nu este în funcție de antrenor, ce antrenamente îți dă, cât de mult transpiri sau de lucrurile astea. Deci este vorba doar ce-ți pui în farfurie. Cum ai învățat tu ce e potrivit să-ți pui în farfurie? În afară de faptul că ai studiat, dar presupun că înainte să studiezi ai experimentat. Da, am experimentat, dar acum sunt destul de greu, pentru că noi pornim de la o educație alimentară destul de bază, așa. Mama ne-a învățat să înmuiem felia de pâine în sos și să mâncăm așa, sau să mâncăm și ciorbă și felul 2 la masă. Noi nu avem educație alimentară. Dar acum, fiind atâtea platforme pe internet și atâtea informații, sunt foarte multe lucruri pe care le putem accesa foarte ușor, inclusiv dacă folosim ChatGPT-ul. Deci eu personal îl folosesc tot timpul și încurajez pe clienții mei să folosească ChatGPT-ul. Te așezi la masă, ți-a pus mama sau ți-ai pus tu o porție de mazăre cu câteva bucățele de carne, treci în ChatGPT. Uite, mănânc o farfurie de mazăre cu piept de pui, cam câte calorii crezi că sunt acolo, și îți aproximează și este foarte ușor. Pe vremuri nu exista chestia asta, nu existau aplicații care să-ți spună câte calorii au alimentele, nu erau trecute pe alimente caloriile și informațiile nutriționale. Acum avem foarte multe informații și ne este mult mai ușor să gestionăm totul. Așa este. Dar cu toate că avem foarte multe informații, uneori ne este greu să știm spre care să ne îndreptăm. De multe ori, dacă deschizi TikTok-ul sau Instagram-ul sau, mă rog, de unde ne luăm noi informațiile în ziua de azi, că ăsta e adevărul, găsești de multe ori mulți instructori sau nutriționiști care îți dau tot felul de informații, uneori care se bat cap în cap. Așa este. Oare cum putem noi să ne dăm seama, ok, aici trebuie să ascult, aici hai să mai verific puțin sursa? Păi este foarte important, în domeniul nutriției suntem cu toții diferiți, deci suntem atât de... o persoană se simte confortabil dacă nu mănâncă micul dejun și prima masă o ia la prânz. Altă persoană fără mic dejun nu reușește să se activeze și să-și pornească ziua, deci contează atât de mult cum ești tu, ca persoană, ca individ. Și atunci, în momentul în care îți cauți pe cineva care să-ți recomande cum să slăbești și cum să mănânci, în primul rând trebuie să te uiți la tine și la programul tău, la ce-ți place să mănânci și lucruri pe care nu ai vrea să le scoți din alimentație, pentru că o dietă care să te ajute să slăbești nu înseamnă nu mai mânca nimic decât piept de pui cu brocoli. Mai ales că ceea ce e interzis e foarte gustos. Da, exact. Și cumva să găsești o persoană care să te ajute să-ți menții alimentele tale preferate, rutina ta, să nu ți-o schimbi, să te pună să mănânci de 5 ori pe zi când tu poți să mănânci doar de 2 ori pe zi. Deci să-ți păstreze rutina, dieta ta zilnică și cumva tot la calorii ajungem. Tot la calorii. Tot la calorii. Care și sportul ne ajută cu caloriile, pentru că dacă te antrenezi o oră, ai ganterele cu tine și faci un antrenament intens și vezi la sfârșit că ai ars 400 de calorii și pe urmă te duci și îți iei un covrig pe care îl mănânci într-un minut și are 400 de calorii, te gândești mai bine pe urmă dacă mai vrei să mănânci covrigul sau nu. Așa este. Și această informație trebuie să ne luăm, este foarte important ca toată lumea să știe câte calorii mănâncă. Ok, e important să știm câte calorii mâncăm, dar cred că e important să știm și de câte calorii are nevoie corpul nostru. Cum aflăm chestia asta? Păi cred că tot ChatGPT îi poate ajuta. Adolescenții, ca și plan alimentar, în momentul când sunt la vârsta adolescenței, ei au nevoie de mai multe calorii decât un adult. Și atunci au această bucurie că își permit să mănânce mai mult fără să se îngrașe, că noi dacă am mâncat atâtea calorii câte au ei nevoie, noi ne-am îngrășat. Da.
Dar ei au posibilitatea să mănânce mai mult și ChatGPT-ul cu siguranță le poate calcula exact de câte calorii au nevoie. Trebuie să le dea vârsta, înălțimea, sunt câteva întrebări și se calculează. Și spui, vreau să aflu de câte calorii am nevoie pe zi, că asta e vârsta mea, să fac într-o zi. Da, și trebuie să calculeze cumva, adolescenții nu au voie să intre în deficit caloric. Deficitul caloric însemnând să mănânci mai puține calorii decât ai nevoie. Adolescenții au nevoie să mănânce necesarul lor caloric, tocmai pentru a se dezvolta sănătos și pentru a crește, pentru că ei în continuare sunt în perioada de creștere și a funcționa normal, optim. Cum vine sportul în susținerea pierderii în greutate sau în menținerea susținerii? Cum integrăm sportul în viața noastră pe lângă o alimentație sănătoasă? Deci sportul vine cu foarte multe beneficii și anume, odată că îți schimbă compoziția corporală, pentru că tu poți să slăbești, dar să fii plin de țesut adipos și atunci când pui mâna pe tine să fii pufos, să fii plin de celulită, cu toate că ești slab. Deci sportul vine și te ajută să-ți construiești un corp puternic, un corp tonifiat, un corp mai suplu, să vezi că ți se micșorează măsurile. Chiar dacă tu ești slabă, dar nu ai masă musculară pe tine și ai doar țesut adipos, țesutul adipos este mult mai voluminos decât masa musculară. Atunci când ai masă musculară, ești mai subțire, ai picioare mai subțire, ai brațe mai subțiri. Și hainele se așează mult mai frumos pe tine. Da. Atunci când faci sport și mușchii sunt frumos aranjați și conturați. Da. Deci, cum s-ar spune, sportul e mai mult decât despre felul în care arăți, pentru că felul în care arăți îți influențează foarte mult starea de bine. Când ți-ai dat seama de impactul ăsta asupra ta? Cred că de la început, de la început să fac sport, pentru că impactul este instant. În momentul în care faci un antrenament, impactul emoțional este instant. Deci beneficiile morale, mentale sunt instante. În timpul unui antrenament cu greutăți se eliberează hormonii pozitivi, cei care te fac să te simți fericit, satisfăcut și să ieși după antrenamentul acela simțindu-te bine fără să știi de ce te simți bine, dar pentru că există acolo o chimie cu eliberarea acestor hormoni pozitivi care te ajută să începi să zâmbești fără motiv, cu toate că poate erai trist sau obosit. Cam de cât timp de exerciții fizice e nevoie pentru a, accesa starea asta? Adică sunt 10 minute suficiente? Nu cred că sunt 10 minute. 10 oricum este suficient și zic eu și 10 minute, dar nu pentru a obține, să zic, rezultate. 10 minute, spre exemplu, de bandă te pot ajuta să te simți bine și să ai o stare emoțională mai bună. Doar 10 minute? Da. Adică dacă ne referim doar la starea emoțională, 10 minute de mișcare activă poate să-ți schimbe starea și să-ți transforme ziua într-una mult mai bună și mai pozitivă. Da. Cu toate că faci sport de atât de mult timp, ți s-a întâmplat vreodată să te uiți în oglindă și să nu-ți placă de tine? Da? Pe bune? Deci toată tinerețea mea am fost așa, mi-am dorit să slăbesc mai mult, mi-am dorit să am fesierii mai mari, mi-am dorit să am picioarele mai subțiri, tot timpul îmi doream câte ceva și am fost prinsă în această capcană de a nu fi mulțumită de mine, cu toate că arătam, acum uitându-mă în spate, arătam foarte bine și dar presiunea e cumva pusă mai mult din partea internetului și revistelor pe care le accesăm. Erau reviste pe vremea mea, acum este social media și ne uităm la atâtea poze cu fete foarte frumoase sau foarte sculptate sau foarte fit. Eu am rămas prinsă puțin în capcana aceasta de a mă compara cu social media, cu ce urmăresc pe social media și urmăream antrenoare care arătau perfect, ziceam eu, țiplă, vreau și eu să fiu. Până când am zis așa, stai puțin, Carmen, pe bune, tu ai 42 de ani, ai 3 copii, tu ai viața pe care o ai foarte activă, foarte ocupată, gătești copiilor, ai grijă de toată familia ta. Antrenoarea respectivă are 25 de ani. Oare de ce îți dorești tu să te compari cu o fată de 25 de ani? Pentru că n-ai nicio șansă. Viața voastră nu se aseamănă deloc decât din punct de vedere că vă antrenați. Atât. Și cumva am dat puțin înapoi și m-am privit cu mai multă empatie și înțelegere și
am început să mă iubesc mai mult și să fiu mai încrezătoare că ceea ce fac bine, fac pentru mine, în ritmul meu, atât cât pot și cu speranța și cu dorința să îmbunătățesc ceea ce îmi doresc la mine, adică să nu mă las, asta sunt eu, doar atâta pot, nu în niciun caz, dar mai multă atenție la mine și să nu mă mai compar. Asta este un lucru pe care îi sfătuiesc și pe copiii mei, nu vă mai comparați cu nimeni, nimeni nu este ca tine, nimeni nu are viața ta, corpul tău, genetica ta, provocările pe care le înfrunți tu zilnic, pentru că contează foarte mult și stresul pe care îl avem în fiecare zi. De aici pornește totul. Și suntem foarte stresați de școală, de job, dacă mai punem și noi un extra stres asupra noastră, șansele sunt foarte puține să obținem ceea ce ne dorim. Și îmi place foarte mult cum ai spus că te-ai privit cu mai multă empatie și mai multă blândețe. Și cred eu că fiecare dintre noi, dacă vrea să compare, să se compare cu el însuși ieri. Da. Și uite, voiam să te rog, dacă poți să le recomanzi adolescenților care se uită la noi un set de mișcări simple, scurte, pe care le pot face acasă, un set sau nu știu, cum vrei tu să-i spui, ce ar putea ei face la ei acasă, câte puțin în fiecare zi. Eu am observat că adolescenții din ziua de astăzi sunt foarte activi pe social media, ceea ce e foarte bine, pe de o parte. Da, hai să fim activi și fizic! Da, dar nu, vreau să vă spun că inclusiv pe pagina mea de fitness, de internet, eu le dau acolo antrenamente complete, antrenamente doar cu greutatea corpului, antrenamente cu gantere, antrenamente cardio, tutoriale despre cum să execute corect exercițiile ca să învețe să le execute corect și asta este foarte important, să nu te accidentezi în timp ce te antrenezi. Și atunci iei un antrenament de pe pagină și l-ai făcut în fața telefonului dimineața la tine în dormitor sau pe balcon, pe terasă, la aer liber, în parc, unde vrei tu. Fără echipament, nu-ți trebuie neapărat echipament. Da, deci dacă vrei să te miști, trebuie doar să cauți genul de exerciții. Antrenamentele cu greutatea corporală, care sunt foarte intense și ele, pentru că greutatea noastră are 50-60 sau deci ca să te antrenezi cu 50-60 de kg nu e ușor. Nu e? Da. Ce crezi tu că ar trebui să știe un adolescent despre mișcare și nu poate să găsească pe internet? Nu poate să găsească pe internet. Sau se găsește tot acum? În principal se găsește tot și cel mai mult găsești pe ChatGPT. Orice te interesează, pune acolo o întrebare și te ajută imediat. Adică reușim, avem la îndemână toate informațiile. Important este să încercăm cât mai multe tipuri până când găsim varianta potrivită pentru noi și pentru corpurile noastre. Te referi la stilul de antrenament? Mă refer la stilul de antrenament, mă refer la stilul de alimentație, cum spuneai mai devreme. Da. Unii dintre noi funcționăm cu mic dejun, alții nu avem nevoie. Important e să încerci, să vezi cum te simți cu, fără, să fii atent să nu ți se facă rău și să acționezi în consecință. Așa este. Sunt mai multe stiluri de antrenament și eu am trecut prin multe: yoga, pilates, spinning, aerobic, antrenamente cu greutăți, dar vreau să menționez acest lucru, că antrenamentele cu greutăți sunt baza. Okay. Avem nevoie toată lumea are nevoie de antrenamentele cu greutăți. Pornind de la adolescenți, de la vârsta adolescenței și până spre sfârșitul vieții, avem nevoie de antrenamentele cu greutăți să facă parte din viața noastră. Deci nu este ceva aleator. Da. Din punctul meu de vedere, ar trebui să fie ceva obligatoriu. Antrenamentele cu greutăți cel mai mult sprijină mușchii. Mușchii ce fac? Susțin coloana vertebrală, susțin oasele noastre. Tot ce apare ca și hernii de discurs sau dureri de genunchi sunt din cauza faptului că nu ne-am antrenat cu greutăți și că mușchii noștri nu au putere să suporte greutatea oaselor. Deci pornim mai întâi de la funcționalitatea noastră, trecând peste estetic și partea mentală că ne ajută. Principalul este funcționalitatea. Atâta timp cât nu avem o masă musculară dezvoltată, eu nu mă refer să fim culturiști, mă refer să avem mușchii pe care avem noi, ai corpului nostru, să fie niște mușchi puternici, avem nevoie de antrenamente cu greutăți. Deci, dacă vă place Pilates Reformer, că este popular acum, foarte bine, integrați-l în rutina voastră, dar pe lângă cea de antrenamente cu greutăți, pentru că la acelea nu trebuie să renunțați. De la ce vârstă ar trebui un adolescent să înceapă? Păi,
începând de la 13-14 ani poate să se antreneze, zic eu, în primul rând, sub supravegherea ar fi părinților, bine. Nu știu neapărat a părinților, cât a unui antrenor, care să-i ajute să învețe cum să se miște, după care go for it. Go for it. Da. Și eu aș mai avea ceva de adăugat și nu de adăugat, de susținut, de fapt. Eu mi-am dat seama în viața mea personală, schimbarea pentru mine a început în momentul în care am luat sportul în serios și în momentul în care l-am integrat în viața mea. Și am ajuns la concluzia că dacă vrei să schimbi orice, dacă vrei să-ți fie mai bine, mental, fizic, în relațiile cu ceilalți, apucă-te de sport. Da. Pentru că de acolo începe totul. Încrederea în tine, tu îți vei demonstra ție că ești capabil să faci ceva pentru tine. Da. Și mi se pare absolut fantastic. Îți mulțumesc foarte mult, Carmen. M-am bucurat foarte tare de această conversație și am învățat un lucru important de la tine și anume, corpul tău îți vorbește, ascultă-l. El îți spune ce să faci și cum să faci. Cu drag. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Te mai așteptăm.